Bună dimineața, prieteni! Astăzi la noi este sâmbătă. Plecăm la România. Ne ducem să sărbătorim ziua fratelui meu. Astăzi el la noi primește 18 ani. Deja e băiet mare. Așa că, Marian, la mulți ani! Hai să aparem vlogul de astăzi. Să facem o mică amintire despre vârsta lui de 18 ani. Așa că rămâneți cu noi în continuare. Așa și prima stație, familiunul ăsta. Așa cum zic. Uite-ți copiii mici. Dar și faceți? Și nu știu, vrem să luăm șervețele. Marian, noi facem azi vlog pentru tine. Pentru Marian, pentru 18 ani. Tan, tan, taran, tan, tan. Am trecut vama Leușeni, da? Leușeni este vama? Albița. Nu, Leușeni. Asta e vama Leușeni. Ne ducem spre vama românească. Cum zice Renata, în spatele fetele, în față sunt băieții. Ne ducem să trecem vama și plecăm spre România. Asta este ziua fratele meu. Fratele meu. I know you're scared, you wanna hide away sometimes. I know you hurt from everyone telling you lies. I bet you just wanna lose your mind. I know you hurt, I know you hurt. Let it out, just feel it. Am ajuns și la hotel. Uitați-vă ce priveliște foarte frumoasă avem aici. Așa că acum să ne schimbăm și plecăm până la mult să luăm prânzul. Haideți să vedem ce face soția mea afară. Ia uite numai ce a ajuns. Ne ducem să facem o mică cumpărătură. Avem motanaș. Acasă, da. Avem un motanaș care de mărică trebuie să-l îndulcim cu ceva de la România. Da, el n-a să întâlnească acasă dacă n-a să luăm și el gustos. Așa că... De ce vă spui? Afară este foarte cald, foarte aglomerat. Foarte multă lume. Eu sunt un pic răcită și vocea mea poate o să sune un pic mai straniu. N-am luat Altceva? altceva? Nimic. Viața e frumoasă. Am intrat și în Palace. Daniela vrea să facă ceva cumpărături. Într-un magazin. Da, Daniela? Da. Așa că Daniela a ajuns acolo unde... Eu nu sunt. Uite, miroase ceva în cap. Miroase frumos. Da? Da. Spray de corp. De păr, piele. Chiar și pe textil se poate trebui. Eu nu sunt miros. Da, este. Că e, mă. Miros speed tester. Tot miroase pe lângă.
tot de la lângă. E un fel de șampuni. Totul e picolnic, numai că este așa mai puțin. Dar este șampun. Șampuni. Este și spumă de duș. Parfumul ăsta care ca meu. Știi tu un set așa? Dar să nori. Da. Dar să nori. Nu. Ca să ia tot ăla. Spune. Foarte clasă. Nu, arată, miroase rău de tot. Pentru bărbați? Da. Așa. Cumpărăturile le-am făcut. O leacă de răsfățare au fost făcute. Mai ne ducem să răsfățăm și pe persicul nostru, care ne așteaptă acasă. Așa că ne ducem până la așa. Așa că rămâneți cu noi. Am reușit să vedem și câinii de la Jandarmeria Română. Nu a fost nici jumătate din capacitatea lui, sunt foarte mulți factori externi, de la căldură până la public numeros. Repet, are doar 12 luni. Acolo, poliția, voi folosi câinele! Prinde! Astăzi sărbătorim ziua fratelui meu și aici merge fotosesia mâncării. Și încă nu este tot. Și încă nu este totul, da. Aici avem paste cu creveți, paste cu pui, sushi și acum mai avem niște cocktailuri. La mulți ani, Marian! La mulți ani, să fii sănătos! Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Vai, ce frumos! Dați vă fac niște pictures. Noi plecăm să facem o plimbare de seară. Familia e mie. Asta nu e mea, asta e a lui Marian. Asta e a mea. Eu i-am spus că nu e din familia mea, dar e din familia Selen. Nu, dar nu e din familia mea. Dar eu te consider familie, dar tu pe mine nu mă consider familie. Haidem. Scrie acolo probe. Facem o poză? Facem o poză de grup. A noștri fac vlog. Fac TikTok-uri mai corect. Că noi am ajuns și în fața palatului. Acolo este Șteafa cel Mare. Așa că
am ajuns. Da, am ajuns și la palat. Daniela, vezi ceva să spui? Este foarte frumos. Astăzi am sărbătorit ziua fratele meu. A fost foarte interesant. Plăcut. Dorim să spui lui Marian încă o dată la mulți ani. Să fii sănătos, înțelept. Cu majoratul. Care Da. majoratul asta. Și ca toate dorim să se îndeplinească. La mulți ani. Așa că vlogul de astăzi se finisează aici. Și ne vezi, spunem. Noapte bună. Până mâine.